Aurul e ultima forță apărută pe piață, cu niște povești populiste foarte atrăgătoare și ceva la care la banii neconsumați pentru partid. Au speculat tot ceea ce își dorește lumea și discutăm noi de 200 de ani pe aceste posturi de televiziune. Dom'le, nu mai dați bani la partide, dom'le, trebuie fiecare să țină cu țara lui, să vindem produse românești. Eu nu cred că asta se tot numai că eu nu spun că nu sunt adevărul. Eu nu vă spun că nu sunt adevărul. Vă spun că sunt folosite doar în mod populist, pentru că în realitate nu s-a făcut nimic din toate lucrurile, nu se pot face, că știm foarte bine. Și așa cum discutăm de 1000 de ani dar trebuie scoase în evidență toate derapajele guvernamentale și sigur că, dar numai că nu se poate guverna cu scos în evidență. Adică dacă domnul, dacă acest domn Simeon Sauru era un formator de opinie, un sesizator din ăsta profesionist, aș fi zis, domnule, perfect, felicitări. Când ești politician, nu ajută să scoți în evidență lucrurile astea. Trebuie să ai soluții așa cum spuneți dumneavoastră. Și vedeți că ori de câte ori întrebați pe oricine, domnule, ai vreo soluție pentru această situație? Păi nu, dar m-a atras atenția. Păi care e soluția? O să găsim niște specialiști. Păi asta poate să râde și curțile, niciodată nu se va întâmpla. Eu, părerea mea.